Arunci o piatră roșie într-o mare albastră, în ce se va transforma piatra? Tot în piatră rămâne. Piatră roșie, normal. O piatră roșie, nimic. Spoică. Vlade, da Cristi, scrii scenariu, da Cristi, spui minciuni, nu Cristi. Ia dă-mă să văd. Hey! What? Brânza cu smântână moțato. Se pare că am față de GPS. De unde să știu eu? Doamne, ce oameni! Trebuie să strigăm deodată. Deodată? Deodată, deodată, deodată și deodată. Strigă, nu deodată. Deodată, mă, murătură. Deodată. Ce-ți place cel mai mult? Să mă plimb, să mă distrez, să mă dau cu mașunițele. Aracă care n-ar pe mine, sunt cămara. Inimele, sunt că face plăcere. Cineva trebuie să meargă la magazin. Drum bun. Eu nu pot, am un proiect pe foc. Trebuie să mergi tu. Da? Și atunci cioburile? Cioburile cine le strânge? Ce cioburi? Doamna, mă scuzați, vă rog frumos, pot să merg până la baie? Pentru ce? Să dansez Macarena, ce pot să fac la baie? Engleză, boyfriend, în spaniolă, novio, în română, iubit, în realitate, nimic. Care este capitala României? Păi, Sârgovice este. Ați fost vreodată? Am fost. Cum este? Păi, e un orășel așa, nu prea select. Concurenta cu numărul 4. Care este capitala Angliei? Dar vă rog frumos să nu mai suflați. Rusia. Vorba cum să facem, mama? Simplu de simplisime. Pun oala pe foc, pun apă, pun legume, pun carne și după ce mă întorc de la shopping, o arunc și fac la plic.